Bun găsit, dragi prieteni, am revenit la Iordăcheanu. Alături de noi, ca de obicei, gazdă primitoare, domnul primar, domnul profesor Ioan Poiană. Vă mulțumesc că ne sunteți și astăzi alături, ne mai învățați câte ceva. Domnule primar, una peste alta, a venit primăvara. Natura s-a trezit la viață, cum e firesc la casă de gospodar, curățenia pentru primăvară, sau curățenia de primăvară. Sincer să fiu, prezența dumneavoastră ne bucură de fiecare dată pentru faptul că intenționați să prezentați lucrurile firești cum să le petrec în localitate, nu faceți nici acoperire, nici apăsare. Prezentați exact lucrurile cum sunt și asta ne bucură. Înseamnă că sunteți o echipă care caută să informeze lumea și nu să dezinformeze. S-ar putea face și altfel? Că nu s-ar știu. Putea face. Te zbați să faci ceva și două vorbe puse de reporter mai în stânga sau mai în dreapta îți dă peste cap, uite bă ce urât arată discursul. Dar fiind vertical atât dumneavoastră cât și echipa care o conduceți și noi încercăm să fim verticali în ceea ce spunem, lucrurile vor ieși și merg în cadență frumoasă. Noi am tot discutat în urmă cu multă vreme. Domnule primar, comuna asta merită mult mai mult decât facem noi aici. Vorbim de noi ca echipă, de dumneavoastră ca și administrație. Foarte mulți ani nu s-a întâmplat nimic. E păcat. E păcat de zonă, e păcat de potențial, e păcat de oameni. Timpul nu stă în loc, nu ne așteaptă. Așa este, este foarte adevărat. Dar știți dumneavoastră, e foarte greu să ajungi până într-un loc, să lași lucrurile de avalma, să nu mai ții cont de ceea ce ar trebui să realizeze de normal. De normal și timpul trece pe lângă tine fără să te întrebe dacă ai făcut sau nu ai făcut. Când încerci să reiei, este o situație mai deosebită. Exact ca într-o casă, dacă nu locuiești o perioadă, începe să dărapene singură, fără niciun fel de intervenții ale naturii, să distruge singură. Noi, fiind oamenii locului, aici ne-am născut, aici am crescut, aici sfârșim, ne interesează ca să fie și comuna noastră printre comunele nu fruntașe, că nu avem potențial economic atât de mare să ne... Dar cu cât avem să gospodărim și să începem să încercăm să facem ceva, să se vadă că nu trece timpul pe lângă noi degeaba. Ce ne puteți spune despre comuna Iordăcheanu la început de primăvară? Păi, comuna Iordăcheanu la început de primăvară, vreau, aș putea să vă spun că este locuită de oameni gospodari care se ocupă de gospodăriile lor, de înfrumusețare, de curățenia de primăvară. Întâmpină sărbătorile cu plăcere și cu un pic de elan așa pentru viitor ca să fie cât de cât mai bine. Se ocupă de ceea ce au de făcut în jurul caselor, în grădin, dacă am putea să luăm ceva aspecte pe undeva și o să luăm cu alt prilej. Vedeți grădinile aliniate, braț depuse, ceapă, verdeturile răsărite, pentru, în primul rând, pentru consumul intern. Și e mare lucru ca să desaglomerezi piața, să întrești tot timpul stai la piață. Vreau să vă întreb dacă la dumneavoastră există problema cu care ne întâlnim frecvent în mediul rural și poate nu numai. Vorbim de case care au deschidere la stradă și, firesc, au și șanțuri. De șanțurile astea, dumneavoastră sunteți, înainte de toate, profesor. Ați crescut generații și generații de copii, îi vedeți acum adulți, la rândul dumnealor cu copii, de ce nu cu nepoți. Înainte vreme, cum era, domnule primar, cu cine se ocupa de șanțuri? Trebuia să vină cineva de la primărie, de la ajutor social, să deselenească, sau cum se cheamă, șanțul? Din totdeauna
omul lasă partea care nu-l interesează direct, o lasă mai la urmă. El caută să rezolve treburile interne, păi fără să mai țină... Nu de acolo e nota, nu de acolo e imaginea. Așa este, dar zice, lasă că îmi fac șanțul la stradă, nu azi, mâine, astăzi, să mă duc să-mi pun porumb. Și să termin de pus culturile și după aia mă ocup și de curățat, de greblat la poartă. Dintotdeauna a fost așa. Se făceau înainte, erau cu zilele de prestații obligatorii, care nu făceau, erau mai constrânși. Acum, era rău? Era rău, nu era rău, dar lucrurile tot cam în același sens mergeau și atunci. Acum, fiind, cum să vă spun eu, nu obligația, determinarea cetățeanului că stă într-o localitate care a reușit cu ajutor extern să fie asfaltată, are asfalt la poartă pe toate străzile, sunt șoselele asfaltate, drumurile județene, nu mai există drumuri județene cu piatră și cu praf, îl obligă și comportamentul carosabil ca și el să-și facă curat pe lângă asfaltul respectiv. Sunt mult mai receptiv la ceea ce trebuie să facă în fața porților. Sunt obligați să-și facă curățenie în fața porților, iar acolo unde sunt situații, dar sunt bătrâni neajutorați, avem forța la 416 pe care îi mai folosim și rezolvăm problema acolo unde nu se poate. Știți la ce mă gândesc? La competitivitate. La faptul că dacă iese un gospodar și și-a făcut șanțul, automat, și vecinii, stai puțin, de ce să iasă vecinul, trebuie să facem și noi. Asta mă gândesc, că spiritul... E natura aceasta a concurenței. Dar unii sunt, mai sunt derăsători. Zice, asta face că îi place sau face că poate. Dumnezeu. Și atunci cei care se ocupă cu ordinea și curățenia în localitate, în cadrul primăriei, merg pe străzi și le atrage atenția. Uite, domnule, vine Paștele, nu ți-ai bărui pomii, uite, vezi că e urât la mai iarbă de cioplit. Și încercăm să menținem cât de cât la linia, nu la ideal, la superlativ, nu se poate niciodată vorbi, dar cât de cât în parametrii optimi să menținem localitatea. Ne puteți spune cumva despre un program al primăriei legat de activitățile astea de curățenie, de gospodărie? Aveți, da, aveți ceva? Am avut un program și avem program stabilit. Am avut control de la mediu pentru curățirea malurilor, apelor, toate care sunt în localitate și am ieșit nu foarte bine, dar am ieșit bine. Deci experiența pe care am avut-o anii anterior cu greutățile care le-am avut, am încercat să le înlăturăm și am ieșit totuși, am ieșit bine în urma controlelor efectuate. Au stat la noi aici două zile și ne-a verificat de la un capăt la altul modul de cum asigurăm curățenia și salubrizarea localității. Când spuneți greutăți de-a lungul timpului, la ce vă referiți sau ce vă pasă pe dumneavoastră ca prim gospodar al acestei comune, întors după o perioadă de absență aici la primărie? Ce găsiți ca fiind ne la locul lui din punct de vedere, da, așa cum vă știu eu, acel profesor care pune punctul pe ei? Ce se întâmplă în comuna noastră, am mai zis și cu alte prilejuri, e formată din 6 sate care se întind pe o suprafață de 54 de kilometri cu arabile, cu tot ce avem. E o comună întinsă. E foarte întinsă, 54 de kilometri pătrați, nu-i chiar așa ușor. 54 în stânga, 54 în dreapta, sunt granițele localității. Avem 27 de kilometri de drumuri, dintre care 14 kilometri de drumuri județene. Aceste drumuri trec și pe lângă tarlale de agricole, care nu locuiește nimeni acolo și nu poți să-l obligi pe cetățeanul respectiv să-și facă curățenie cum își face în fața casei. Acolo noi trebuie să intervenim și să menținem curățenia și salubrizarea localității în această zonă, șanturi desfundate, tot absolut podețe și tot ce mai există, ca să nu ne trezim cu neplăceri din cauza inundațiilor sau alte evenimente naturale. Există terenuri agricole, există exploatații. Din punct de vedere al activității în domeniul agricol, pentru că
e început de primăvară, cum am vorbit și mai devreme. Ce ne-ați putea spune? Lucrează oamenii pământul, există terenuri pârloagă, cum se spune la țară, lăsate de izbeliște, sau oamenii au gândit de așa natură încât să fructifice, să profite la maxim de solul atât de roditor aici în zona? Configurația zonei este diversificată. Avem și zonă de deal, și luncă, și podiș. Deci, dacă ați avea și un colț de mare, îmi permit să completez cu o glumă, ar fi ideală zona. Ideală, că pădure avem suficientă, zonă de deal, avem și înălțim până la 400 ceva de metri. Unde asta? Deci în zonele mai înalte din localitate, comparat cu nivelul mării. Da. Sigur că dumneavoastră ziceți că vă place dumneavoastră. Noi cei care am rămas și suntem aici ne-a plăcut întotdeauna și eu aș putea spune că așezarea ferită de intemperiile, de vitregiile naturii, este o localitate ferită de vitregiile naturii. Vreau să vă spun decât un singur lucru. Aici unde erau serele la Plavia, fostele sere la Plavia, care acum, cu părere de rău, nu mai este nimic acolo, pe 7 hectare de sere, nu mai e nimic. Este un loc de izbeliște. Nu bate piatra niciodată. Făcut în așa fel, sunt curenții de așa natură, că în locul acela nu a bătut și nu bate piatra niciodată. Și foarte important, domnule primar, e peisajul. Pentru că, vedeți dumneavoastră, un turist, un trecător, un călător, tot aia e. Un om care trece cu mașina prin localitate, admiră peisajul, nu știe că bate sau nu, asta e minune de la Dumnezeu că v-a ferit. Dar peisajul e de departe. Mă uitam acum când am coborât cu Eugen, da, cu colegul meu, de la Plopu. Cât de frumos să vede satul, da, Vărbila de acolo. De chiar la, am oprit și ne-am uitat. La moment, foarte, foarte frumos. Mulți au, fiind și aproape de cele 4 orașe de care suntem înconjurați, de Mizil, Boldeștiu, Ploieștiu și Urlațiu, vă dați seama că de la Vărbila până la Ploiești mai sunt 17 km de la ieșire din Vărbila. Și poți să faci cu bicicleta navetă sau să te duci în... Dacă e să ne întoarcem la discuția despre agricultură, sunteți mulțumit de ceea ce se întâmplă? Dacă e să ne adâncim cumva să vorbim despre legea fondului funciar, mediatizată lege care s-a tot schimbat peste ani, mai sunt probleme la nivelul certificatelor de... Mai sunt, sigur că mai sunt, pentru că din 2004, când începusem o campanie și trebuia menținută că profitam de gratuitatea măsurătorilor, erau plătite de stat toate măsurătorile la terenurile care trebuiau retrocedat. După 2004 nu s-au mai dat titluri de proprietate la locuitori în așa influența pe care o începusem atunci. Acum suntem una dintre localitățile care mai avem de dat foarte multe titluri de proprietate. Făcând inventarul la legea 165, am observat că sunt procese verbale stabilite, făcute, documentația și nu s-au eliberat titlul de proprietate. Vreau să vă mai informez că noi fiind înconjurați de pădure aici, locurile care erau lucrate de către cetățeni se extindeau până la 1,2 km de ultima casă de la sat. Acum oamenii s-au retras, s-au restrâns și datorită faptului că multe dintre locuri au fost lăsate paragină, s-au sălbăticit, au venit animalele sălbatice până aproape de sat, le strică culturile la oameni, au început acum, culmea, mistreții care sunt proprietatea statului. Și sigur că e o bogăție naturală, fauna aceasta e o mândrie pentru țara noastră, dar nu reușim să-i gospodărim, să-i ținem departe de terenurile agricole și vin și strică chiar în urma tractorului când brăzdează, când pune, să pune porumbul, ei vin și scormonesc în urma tractorului. Deci nu există soluții? Nu sunt soluții. Sunt soluții ca fiecare să-și păzească tarlaua. Cetățenii să-și păzească tarlaua. Dumneavoastră sunteți și președinte la Asociația Vânătorilor de aici. Ce punct de vedere, și fiind cunoscător în acest vreau loc, să vă... președintele clubului, vreau să vă spun că noi am făcut adresă chiar anul acesta la CRSTV, la Silvic,
ca să vină să constate. Au venit, au constatat și ne-au dat voie să împușcăm mistres peste, chiar în perioada când nu se vânează. Numai ca să ajutăm locuitorii să apărăm culturile. Deci una dintre măsurile care a putut să le ia statul, s-a mulțit această specie mai mult și a constatat, s-a dat să scoatem din efectiv 20 de exemplare. Faptul că și numai la pândă se păzește în fiecare seară cât un loc unde ar putea ieși, să face zgomă cu arma, mai îi ținem cât de cât mai departe. Dar nu în totalitate. Mi-ar plăcea pe viitor, dacă dumneavoastră sunteți de acord și dacă e posibil din punct de vedere tehnic, să realizăm o emisiune, pentru că tot venim aproape lună de lună la dumneavoastră, cu o acțiune de vânătoare. Să vă văd îmbrăcat în ținută de camuflaj. Am avut. Despre agricultură, ca să încheiem acest subiect, ce ne puteți spune, sau ca și concluzie se poate trăi la momentul ăsta, cei de aici din localitate pot trăi din agricultură? Ei, nu așa cum ar trebui, dar există un mijloc de existență desprins de în activitatea pe care o desfășoară și în cadrul agriculturii. Avantajul nostru este că avem și locurile de le practicăm în agricultură și avem și posibilitatea de a avea servicii, majoritatea fiind, cum vă spuneam la început, aproape de aceste orașe. Domnule primar, mai e puțin și vin sărbătorile sau sărbătoarea de Paște. Suntem în post, așa cum am amintit și mai devreme, guvernați de spiritul acesta, parcă ne aflăm puțin mai buni. Legat de Paște, de biserici, cum sunt pregătiți cei de aici? Ce spun oamenii, cum se simt în perioada asta? Vorbiți-ne puțin și despre siguranța cetățeanului, de ce nu? Pentru că o să se strângă, da, sundeniile. Noi avem două parohii. Parohia Vărbila, care prinde și satul Străori și Valea Cucului, cu două biserici, iar parohia Iordăcheanu, trei biserici cu trei sate, fiecare sat cu... Și preoții sunt foarte activi, foarte respectați de enoria și foarte bine înțeleși de rolul pe care l-au ei în societate. Ei contribuie la disciplinarea locuitorilor noștri într-o foarte mare măsură. Sunt în măsură să-i determine să înțeleagă greutățile prin care trece de multe ori localitatea. Adică ne sunt un real sprijin. Vreau să vă spun că au un program foarte bine stabilit, deci un paroh are trei biserici, planifică într-o seară la o biserică, într-o seară la o biserică, într-o seară la o biserică. Organele de poliție împreună cu noi am făcut un program ca să fie prezenți în mijloc, acolo unde există populație să fie și ei ca prezență și asta înseamnă mare lucru. N-am avut evenimente niciodată, niciun an și sper că și anul acesta avem slujba de înviere la două biserici. Deci fiecare parohie face slujba respectivă și se adună peste 100 și ceva de oameni la fiecare biserică. Deci în seara de înviere vor fi în jur de 300 de oameni care nu dorm acasă și vor fi la biserică. Nu lasă casele de izbeliște, sunt asigurate și locuințele, că atunci cei care încearcă să facă greutăți în sensul de a sustrage ceva, deci acum sunt plecați, hai să dăm atac. Nu, cei de la poliție, deși avem puțin ca număr, dar sunt organizați să facă patrule în teritoriu, să fie și prezenți acolo unde sunt oameni adunați, împreună cu poliția română, care au un program bine stabilit. Șeful de post este vechi, este bun meseriaș de toate, domnul Catrinescu, care știe meserii. Și pentru că la călător îi stă bine cu drumul, trebuie să ne luăm la revedere, nu înainte de a vă ruga să transmiteți celor care ne privesc un gând bun, de ce nu un mesaj pentru Sfânta Sărbătoare. Noi avem interes să fim cât mai bine cunoscuți și ne-ar face plăcere să stați mult mai mult de vorbă cu noi, pentru că avem atâtea de povestit, dar în emisiune viitoare sunt convins că o vom face împreună cu dumneavoastră, că sunteți tipul de... Să ne permite și vremea să ieșim afară, pentru că plouă și nu putem, de-aia suntem aici. Sigur, așa este. Asta este tipul de reporter care, finuți așa scormoniți, toate problemele care frământă localitatea și asta este... Nu le ajunge timpul, că sunt multe de povestit. Este un dar al dumneavoastră, dar știți să împletiți și lucrurile frumoase și lucrurile mai puțin frumoase, ca să convergă toate într-un singur loc. Dacă asta vin de la dumneavoastră ca apreciere, mă simt măgulit.
Da, nu, este o... Nu să vă măgulesc, este o realitate. Având în vedere că ne apropiem de sfârșitul emisiunii și suntem acum în săptămâna mare, când una, n-avem voie să spunem niciun lucru care să fie neadevărat. Suntem obligați prin natura întinderii acestei sărbători pe o săptămână înainte și pe o săptămână după, cu 3 zile de sărbătoare pentru fiecare român creștin ortodox, avem obligația să fim mai buni, să uităm, să iertăm în același timp. Chiar că dacă de multe ori iertăm și nu uităm, dar în primul rând să iertăm și dacă putem să iertăm definitiv toate neregulile, neajunsurile, neînțelegerile intervenite între cetățeni. Sfatul meu care este, nu place să dau sfaturi, dar fiind la vârsta când mă pot considera unul care am trecut prin viață o perioadă mai importantă așa de activitate, peste 40 de ani de activitate, spune ceva. Îmi permit să spun locuitorilor că noi cei care suntem la primărie Iordăteanu suntem în slujba lor. Asta este țelul și scopul nostru și prezența noastră aici. Iar cu ocazia sărbătorilor de Paști, vreau să le urez un an, fiind acum aproape la început de an, un an bun, un an cu realizări, un an cu multe, multe, multe bucurii, tot ceea ce își propun să se realizeze și dânsii, pe cât posibil, să scadă din gradul acesta de nervozitate între vecini, dar pe parcursul anului să nu mai existe certuri, să se ajute între ei, să fie, într-un singur cuvânt, în slujba lui Dumnezeu, că Dumnezeu cere să fie oameni buni și așa cum mai vorbesc câte unii, zice, dacă ai ceartă cu unul, să nu-l trimiți necuratului, că el de acolo vine. Trimite-l lui Dumnezeu ca să-l trimiți în lumina adevărată care să-l lumineze. Așa că eu, chiar dacă, pe de tot suntem plimbați prin vorbele de acolo până acolo, eu le urez un Paște fericit, le urez sărbători fericite, să aibă grijă în perioada aceasta că trec de la post la dulce, să nu se facă abuz privind alimentația și pe tot parcursul anului să fie mai bun. Vă mulțumesc, să dea Dumnezeu să fiți sănătos și să aveți aceeași putere de muncă cu care ne surprindeți de câte ori venim la dumneavoastră, la primărie și nu numai. Și să ne revedem curând. Da. Și eu dumneavoastră de asemenea vă urez sănătate, putere de muncă, iar în numele colectivului primăriei Iordăteanu și a Consiliului Local Iordăteanu, atât locuitorilor comunei, cât și dumneavoastră, celor care vă mai îndreptați privirea și spre localitățile acestea care nu sunt chiar dezvoltate din punct de vedere economic, asta a fost configurația, să vă dea Dumnezeu putere de muncă, cetățenilor multă sănătate, deci încă o dată numele tuturor funcționarilor primăriei, a viceprimarului, secretarului și celorlalți funcționari, vă urăm dumneavoastră, locuitorilor și cei care ne vreți binele localității și binele nostru și sprijin de care avem nevoie, multă, multă sănătate, iar fiind în săptămâna mare, chiar și celor care ne vor rău, noi le urăm sănătate.